Nu vin la un nou clip. Scuzați că nu mai pus toată timpul ăsta, doar că aveam multă treabă și trebuia să fac multe chestii. Dar acum, ca să mă revanșez, sunt cu prietena mea, Daria. Alo! Și o să facem azi un joc cu bilețele, cu multe întrebări. Fiecare are un pahar. Ea are paharul meu cu întrebări și eu am paharul ei cu întrebări. O să fac ciocanele ca să vedem cine începe. Ciocanele. Ciocanele. Se pare că eu încep prima. Să vedem. Ai avut un iubit? Sincer, da. Am avut, doar că nu o să dau mai multe indicații. Doar dacă facem la videoclipul ăsta 100 de like-uri. Dacă nu, nu. Hai, Daria. Ok, ce melodie asculti non-stop? Deci, îmi place Gnarly de la Chețar. Deci îmi place așa de mult, dar nu pot să zic că o ascult non-stop, pentru că aia e muzica mea preferată și o ascult pe aia când vreau să ascult muzică, dar nu tot timpul ascult muzică. Dar când e vorba de ascultat muzică, ascult. Eu te ascult pe ce bilețele. Bun. Ce așa? Scuze, ce scris aici, că e scris legat. Ce extraterestru? Ce extraterestru ai acasă? Mama sau tata? Ambii. Ambii. Să știți că ambii. Ambii sunt extraterestri. Vin de pe lumea Marte. Planeta Marte. Da. Ce? E adevărat că vârfești? Nu neapărat. Dar când am ce face mai cu Sara, cu Mara. Ce cuvânt ai spus prima oară? Când era prima oară? Era mică. Da. Am spus cuvântul... Nu mă judecați, dar am zis cuvântul baba. Baba. Baba a fost primul cuvânt. Baba, practic, a fost... Vreau să zic tata, dar eu ziceam baba. Da, și... De aici mi-a spus primul cuvânt. Ok, acum eu. Când ai băut prima oară alcool? Nu pot să zic că am băut alcool, dar când aveam, cred că 9 ani, bine și acum o mai fac uneori, mai am de la tata un pic așa, au o guriță mică de bere, să văd eu ce gustare. Dar nu gândiți-vă că când îmi Nu ia tata alcool. bere, beau, nu, beau așa un pic, nici un păhărel dacă iau. Bun. Care e animalul tău preferat? Sincer, cred că știți și voi din videoclipurile postate, așa că cred că știe și Daria. Vă las pe voi să ghiciți. Eu am ceva. Hey, it's my turn. Care e bufuful tău? Mara. O găsiți pe YouTube. Se cheamă... Junhee Edit. Ceva de Da, genul. Junhee Edit. Sau Vă rog ceva să vă abonați din tot sufletul să facă Junhee Girl. 5. Nu mai știu. Ceva de genul. Vă rog să vă abonați din suflet la ea. Că mai are un pic și face 500 de abonați. Puteți să căutați Mara TV. Da. Mara mai Vlogs TV. ușor. Da, mai ușor. Bun. Am luat două. Da, am luat două. No, bun. Când a fost ultima dată la Mac? Când a fost ultima oară la Nu, Mac? nu. La... Când ai fost ultima Stai oară că la n-am- WC? Când a fost ultima oară la wc. Da, întrebare bună. Azi Mac. În Mac. Când a fost ultima oară la Mac? Da, vreau să zic la wc. Bun. Azi dimineața. La Mac. Da. Azi dimineață, sincer, m-am dus la wc.
Da, orice om se duce dimineața la WC, cred. Da. Okay. Dacă nu vă duceți, înseamnă că sunteți extraterestri, ca părinții mei. Sunteți la Bubu. Sunteți la Bubu. La Ce? Bubu, aveți grijă. Ce le spui abonaților? Eu le spun așa. Hai că vă spun la ureche doar vouă. Să dați like și subscribe la canalul Sofiei. Eu n-am auzit nimic, am pus mâinile la urechi. Așa, eu. Stai leacă. Ce colete. Coleg! Colete. Ce coleg, Sofia, nu Ah, colege. ce coleg. Mai în oră, de ce? Aha! Păi, am un coleg, practic doi, dar o să spun pe cel mai enervant al meu. O să zic doi, I'm sorry, zice un coleg, but am doi. Unu, în prima bancă pe rândul nostru. Nu, începe cu nu. Vreau să ghiciți tot voi. I, numai Nu. N și I. Nu. Hai că vă dau dar eu nu. I. Și nu la început C. și... Nu, dar... Nu la început și E la sfârșit. Nic. Da, Eu. cred că vă dați seama cine. Și... Nicoleta. Hai că vă spunem Nicolae, dar noi îi spunem Nicoleta. Și stai un pic, Daria. Încă un coleg din fața mea, Codrin. Oh. Strâng de gât pe ăla. Kendamistul. Da. Kendama. Numai că de Kendama vorbește. Bă, cui nu-i place Kendama, scrie în comentarii, nu iubesc Kendama. Și cui îi place să dea like și abonare. Și scrie în comentarii, iubesc Kendama. Ok, deja mi-am ales bilețele, m-am uitat puțin prin el și... Care-i pasiunea? Am văzut ce scrie într-un bilețel tău. Care-i pasiunea? Da. Da. Muzica. Muzica. Deci dacă vă arăt câte trofee are, ajunge 10 trofee. 10 trofee, nu, Dari. Da. 10, 12, 14 undeva. Dar e foarte talentată, vă spun asta. Da. Bun. Oh, mai am 4. La ce YouTuber te uiți? YouTuber. Sincer, uite și pe asta. Vreau să scrieți în comentarii. YouTuberii mei preferați sunt așa. Carinu. Jocuri horror. Cred că majoritatea ce vă uitați la mine vă uitați și la jocuri horror. Și... I don't... Ce? Și Sylvatic Song. Atâtea îs, trebuie să mă judecați. Cui îi plac dintre YouTuberii ăștia? Scrieți neapărat în comentarii. Okay. It's my turn. Ce vrei să faci acum? Acum aș vrea să merg în Maldive, să stau așa pe un șezlong și fără școală. Bine, îmi place școala, pe da. Eu locul lui Daria și știți că aș da foc la școală. La toate școlile. Și eu, dar până la urmă n-avem ce face. Hai să fim. Face școală cu ChatGPT. Da, Sofia, școala ChatGPT. La ce vârstă ai avut primul sărut? 8 ani. 8 ani? 8 ani am avut primul sărut. Jur și țin minte. La 8 ani, în tabără. În tabără. Da. Cu cine? E, asta să cred. Începe cu S și termină cu M. Da, nume care nu vă zic niciodată. De cine îți place? De nimeni. Da, da, tipic Dario. Îmi place. N-am de ales, știu ce bilet am ales. Îmi place. Cât face 2 plus 2? 5. Am răspuns corect, nu? Așa, răspund eu la întrebarea mea. Deci, nu-mi place. Dar nu-mi place părul la un băiat care are părul crescut.
Dar el îi place de mine. Dar nu-i din clasă. Știu. Care nu-ți plac. Băieții din clasă, dar nu ești toți. Nu văd cu spume. Hai, gata. Hai, tu. Dar n-a zis înainte, dar e rând tău. Că am vorbit peste tine. 2 plus 2, am uitat. La ce vârstă ai sărutat un băiat? Stai. La ce vârstă? Da. Asta e. Dacă nu-mi place de un băiat, de ce să sărut? Tata. Luci! Bun. Nu l-am sărutat. Hai să amestec să văd ce bilet. Că mai am un bilet. Oare de ce să nu amestec? Da. Deci. Așa. Când... Unde a fost prima dată... Unde ai fost prima dată singură? Jur. Prima oară când am fost singură a fost în burtă, la mama. Acolo am fost singură. Gen. Hai să Am vedem fost pe lumea extraterestrilor. ce bilet ne pică. Wow. Care băiat e... Ce să... Drăgostit? Nu. Care băiat e drăguț din clasă? Pentru tine, zic. Nu zi ăla. Așa, am zis înainte, de cine îți plăcea. Îmi place să fie de mine și nici mi-a plăcut. Forță. Bun, deci, mai recapitulăm. Deci dacă strângem 100 de like-uri, Nimeni. voi face partea a doua. Ori cu Daria, ori cu alt youtuber din clasă de la noi. YouTuber, Sofia. Nu, o să fac cu alți youtuberi. Tu. Ce Da. YouTube? Na, că acum își venit în cap. Bun, atunci vă spun să dați. Și în plus vă rog să scrieți aici ce a zis Daria. Și la ce minut s-a văzut sâul, doamne, stați-mă, D-ul, da? Pa!